Bă, la mic te lauzi, bă! Ia uite-l pe ăla cum stă. Ne arătă curul futu-i gura măsii. Să-mi bă pula în găoaza, mătii! Ia uite Sorine acolo și Mădălin acolo și Mădălin celul ăla de facă poză. Dă mă pula mea și mie foc. Țigare mă. Hai mă dă-mi coa, hârtât. Uite-te ai jos acolo să te văd. Eu! Soldat universal, dă-mă țigare! Mai acolo. Până jos prind și foc. Să-mi dai? Da, hai îți dau. Bă, dacă nu dai mă arunc. Bă, aruncă-te. Bă, mă arunc, să-mi dau pula, să mă arunc. Îmi dai?